Mâine e ajunul Crăciunului. Plec din bibliotecă spre stația de 123 de Vis-a-vis. Peste bulevard, între clădirea tribunalului și cea a bibliotecii, în mijlocul drumului, în scoarul dintre sensuri, e un tip dezbrăcat până la brâu care se ține în brațe. Stă în picioare, e slab și pielea îi strălucește de apă. Are adidași sparți și părul mare și năclăit. Stă și se ține în brațe și privește în gol spre Casa Poporului și spre tribunal și spre bibliotecă. Știu cine e. L-am mai văzut prin oraș cântând la nai, la semafor, singura bucată pe care o știe. Am vorbit cu el acum vreo lună. Voia să-și facă niște analize și nu știa unde. Are hepatită și e suspect de HIV. Toată lumea din stația asta și din stația de vis-a-vis îl privește și pare că îi șochează cumva pentru că nimeni nu se uită la el mai mult de 3 secunde. Dar n-ai cum să nu-l vezi, e acolo, în mijlocul bulevardului. Nu pot să-mi iau ochii de la el, mă întreb dacă n-ar trebui să fac ceva, poate ar trebui să sun pe cineva de la carusel sau... Toți oamenii ăștia nu știu cine e. Eu știu. Nu-mi dau seama dacă acum e pe treabă la semafor sau e doar foarte, foarte spart pe legale sau pe hero sau pe pur sau pe ce dracu mai băga. Puștii de lângă mine strigă ceva în direcția lui, iar o doamnă cu guler de blană falsă pare să le răspundă. Îmi scot o cască din ureche, dar nu mai prind decât comentariul unui domn cu mănuși mari de piele. N-ai ce să le faci. Asta e, așa le place, n-ai ce să le faci. Ia trimite-l la muncă să vezi. Vrea să muncească? Doamna cu guler de blană falsă nu răspunde și nici puștii nu mai râd. Naistul nu face nimic. Rămâne pe loc în mijlocul bulevardului și privește mai departe, în gol sau poate spre Casa Poporului sau poate spre tribunal sau poate spre bibliotecă. Își târșie picioarele printre mașini cu pași foarte, foarte mici. Pielea lui e gri. Mai am de cumpărat doar bradul și ar trebui să ascund cadourile copiilor. Mă întreb dacă faptul că îl știu mă obligă în vreun fel. Pe cine să sun? Și să le spun ce? Poate ar trebui să trec strada, să mă duc până la el și să... Ce? Îmi zbârnie telefonul, am primit un mesaj. Trebuie să treci și pe la mama să iei varza pentru sarmale. Nu uita de brad. A venit autobuzul. E arhiplin. Nu l-am mai văzut niciodată de atunci pe Naist. Trebuie știut că sunt unele persoane care sunt nefolositoare în această lume. Persoane care mai mult generează probleme. Să îi punem undeva și să-i întrebăm: domnule sau doamnă, sunteți atât de amabilă, încât să vă justificați existența? Dacă nu vă puteți justifica existența, dacă nu împingeți societatea mai departe, dacă nu produceți cât consumați, preferabil mai mult, atunci nu puteți face parte din organizarea acestei societăți și nu vedem niciun motiv pentru care am continua să vă menținem în viață. George Bernard Shaw. Metropotam, aprilie 2012. Parcagii ilegali, cu toții îi urâm, ce poți face? Câteodată minori, însă de cele mai multe ori bronzați, iau în stăpânire cât un loc de parcare liber, ca și cum ar fi venit cu strada de acasă. Dau din mâini, te direcționează: hai, încă puțin, gata, las-o așa. Îmi dai și mie un leu, domnișoară? Reacțiile cu privire la domnișoarele care îi ignoră și refuză să le dea bani sunt însă diferite.
De la comentarii de genul "Da, de ce mai parchezi aici dacă nu vrei să plătești?" stupefacție, până la amenințări, mai mult sau mai puțin printre dinți, și înjurături în toată regula. Oamenii le dau bani din teama de a-și găsi la întoarcere mașina zgâriată sau cauciucurile tăiate, din obișnuința mentală că asta a devenit practica orașelor noastre. Am întâlnit chiar păreri îngăduitoare ca "să-i lăsăm și pe ei să trăiască, bine că măcar nu fură." Și cunoaștem și specimenul de bărbat care se simte flatat atunci când este apelat cu șeful sau barosane. Iată ce poți face concret. 1. Te poți supune dominației din jungla urbană aruncându-le o sumă minimă pentru a le închide gura. Suma minimă variază în funcție de zonă, de la numai 5 lei la Gara de Nord până la aproape 50 de lei în Dorobanți. 2. Poți miza pe faptul că zgâriatul mașinii este doar o legendă falsă. Surse din poliție afirmă că parcagiii cunosc diferența între contravenție și infracțiune și nu ar risca să-și piardă libertatea. 3. Poți riposta. Cu o atitudine mai agresivă din partea șoferilor, anumite corecții faciale sau intercostale aplicate atunci când se ivește ocazia, poate reușim să ne recuperăm străzile. 4. Poți apela poliția locală la numărul 9540 de fiecare dată când te simți amenințat sau agresat. Băieții de acolo trimit cât se poate de repede un echipaj. 5. Doar pentru sectorul 1 poți apela gratuit numărul 9575. Primarul Andrei Chiliman îi amenință pe parcagii ilegali cu munca în folosul comunității. Campania Andrei Chiliman, primarul sectorului 1, ziare.com, 12 aprilie 2012. Am în vizor combaterea șmecherilor, cel mai mare inamic al comunității noastre. Primele zone pe care le am în vedere pentru combaterea șmecherilor care bagă practic mâna în buzunarele cetățenilor, deși locurile de parcare sunt gratuite, sunt în centrul orașului. Zona în care este cea mai mare concentrare de șmecherie pe metrul pătrat. Pe termen scurt, am în vedere aplicarea planului de măsuri privind eliminarea așa numiților parcagii. Combaterea lor va fi o confruntare de durată, pe care nu o vom putea câștiga fără sprijinul activ al cetățenilor. Fac de aceea un apel la cetățeni să vină alături de noi în această luptă. Veniți alături de noi în lupta împotriva șmecheriei. Fără ajutorul dumneavoastră nu putem câștiga. Comentarii. Petrache Lupu. Nevastă mea, gravidă, e mereu hărțuită de ăștia. Și să vezi cum arată mașina noastră, zgâriată numai și numai de parcagii. Un individ care distruge mașina unei gravide nu poate fi numit ființă umană, deci evident că merită să fie ucis. Müller, Germania. Știi ce fac pe România? Mă cac. Știi de ce? Pentru că e căcat nemțesc. Mâncați și voi. Poate așa veți ajunge să gândiți ca germanii. Johnny. Ar trebui bătuți toți parcagii ăștia, să-i prindă poliția și să-i bată până îi lasă fără suflare. Adi. Singura soluție este împușcarea. Dan. Și singurii care suferă suntem noi. Eu. Glonț în cap, ca în China. Simplu. În data de 4 martie 2014, Daniel Dumitrache, de 26 de ani, a murit în incinta secției 10 poliție din sectorul 3, București. Daniel era parcagiu în centrul vechi. Atunci când a văzut mașina patrulei de poliție, a fugit,
Asta a atras atenția polițiștilor. L-au urmărit, iar după câteva minute l-au prins. L-au dus la secție fără vreun motiv anume. Daniel mai fusese condamnat în urmă cu 4-5 ani la 1 an de închisoare pentru consum de droguri, iar polițiștii îi cunoșteau cazierul și ocupația actuală. Totuși, în seara respectivă nu au găsit nimic asupra lui, nici o siringă, nici o oglindă de mașină, nimic care să îl incrimineze. Daniel Dumitrache, zis Dinte, locuia într-un fel de subsol împreună cu mama lui, o femeie bătrână și bolnavă. Daniel o îngrija pe maică-sa, îi cumpăra medicamente pentru a o ține în viață. În 4 martie 2014 a ieșit din sediul poliției într-un sac negru de morgă. Cauza decesului stabilită de INML, ruptură de splină. Polițistul care l-a avut în custodie în ultimele ore de viață și care recunoaște că l-a lovit cu piciorul în piept într-o încercare de respingere, a fost transferat în altă unitate de poliție și a cerut să fie eliberat de sub control judiciar în ianuarie 2015. Depoziție. Inculpatii Sopescu George, agent de poliție la secția 10, septembrie 2014. Jur că voi spune adevărul și nu voi ascunde nimic din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. La data respectivă mă aflam împreună cu colegii mei, Lucian Bondoc și Ziga Pap, în patrulare cu autoturismul serviciu. Pe Decebal am observat un grup de persoane desfășurând activitatea pe care noi o numim parcagii. La un moment dat din grup s-a desprins victima, care a început să fugă la vederea echipajului de poliție. Față de comportamentul său suspect, am luat hotărârea să-l imobilizăm și l-am introdus în mașina poliției. Scopul a fost să-l conducem la secție, să-i aplicăm amendă contravențională pentru apel la mila publicului. Victima s-a urcat de bunăvoie în mașină, fiind agitat, dar nu agresiv, întrebându-ne în mod repetat de ce îl ridicăm, de ce îl conducem la poliție. La secții, observând că asupra mea nu aveam mapa necesară întocmirii procesului verbal de contravenție, i-am solicitat victimei să rămână pe loc, eu urmând a mă deplasa spre autoturism pentru a le lua. M-am întors cu spatele la victimă, am făcut 1 sau 2 pași, moment în care am auzit pași în spatele meu. M-am întors, l-am auzit strigând ceva, nu am înțeles exact, părându-mi însă foarte agitat și foarte revoltat că a fost adus la secția de poliție. Cunoscând din auzite că acesta suferă de hepatită și de HIV și cunoscând că au existat cazuri când colegi de-ai mei au fost mușcați de astfel de persoane, am luat hotărârea să nu îl imobilizez, ci să-l împing ca reacție de moment cu piciorul, lovindu-l în zona peptului pentru a-l împinge departe de mine. Nu mi-amintesc ca victima să fi ridicat mâna să mă lovească sau să fi încercat să mă lovească. Mie nu mi-a fost frică de intensitatea unei eventuale lovituri, ci mi-a fost frică de contaminare, victima fiind inferioară fizic mie. Lovitura aplicată a fost primul meu reflex, neștiind ce intenții are victima, despre care știam că este o persoană agresivă, fiind implicată în diverse scandaluri. După ce am aplicat lovitura, care deși nu a fost de intensitate mare, partea vătămată s-a dezechilibrat și s-a sprijinit de peretele care se afla în spatele său.
am luat hotărârea să-l imobilizez. În momentul în care am vrut să-l apuc de umăr, am acroșat în colțul unei mese, tăindu-mă la degetul mijlociu stâng. Deoarece sângeram abundent, l-am lăsat pe victimă pe hol și m-am dus la baie pentru a-mi trata rana. Menționez că până în această clipă de față nu a fost nimeni altcineva. Când m-am întors de la baie, m-am uitat la victimă care se afla în poziția ghemuit pe hol și am observat că nu acuza stare de rău, ci părea că se odihnește. Am hotărât să-i scriu amenda. În maxim 30 de secunde am auzit pași și o lovitură puternică pe care am apreciat-o în blatul unei mese. Imediat m-am întors în sala de instructaj, unde l-am găsit pe victimă întins, cu fața în sus, lateral, pe acea masă de lemn. Deoarece în acest moment victima emana miros puternic de fecale, am luat hotărârea să-l scoatem afară, deoarece starea lui de sănătate se agrava, se simțea rău, își dădea ochii peste cap, îi curgea salivă necontrolat din gură, vomitând, inițial în secție. Afară, l-am rezemat înșezut, lângă o mașină, starea lui de sănătate continuând să se agraveze, el continuând să vomite. Deoarece a căzut pe jos, am luat hotărârea să-l introducem din nou în sediul unității de poliție pentru a-i acorda îngrijiri medicale. Eu, fiind surescitat, i-am solicitat colegului Pap să-i acorde îngrijiri. În timpul cât acesta s-a apucat să-l resusciteze, eu am apelat la 112 de 3 ori, salvarea ajungând în 15 minute. După aproximativ 50 de minute s-a constatat decesul, apoi au venit de la INML, precum și colegi din cadrul secției omoruri de la Poliția Capitalei. În toată această perioadă de timp, eu nu l-am auzit strigând, nu mai da, șefule, și nu-mi explic de ce unul dintre colegi a afirmat că ar fi auzit așa ceva din curte. Nu-mi explic de ce colegul Lucian Bondoc a afirmat că i-aș fi spus că i-aș fi tras victimei un picior și 2 palme și că atunci când i-aș fi tras una dintre palme m-aș fi rănit în geamul mesii. Nu este adevărat nici că aș fi spus unor colegi și lui Lucian Bondoc, voi nu ați văzut nimic sau alte afirmații asemănătoare. Menționez că știam victima ca dinți, iar mie îmi spuneau moldoveanu, având legătură cu zona de unde provin. Mărturie. B. Vărul lui Daniel Dumitrache, noiembrie 2014. Eu întotdeauna l-am alintat. Cred că sunt singur din familie care l-a alintat. L-am îmbrăcat, i-am făcut și lui o masă când a venit, am mers cu el, i-am luat un trailing cu România, dă-i Adidas, niște haine, niște plovere. Noi suntem vreo 23 de veri, dar pe el îl iubeam cel mai mult și îl ajutam, știi, ia-ți aia, venea pe la mine. Cât am fost plecat în Germania, n-aveam pe nimeni, nici eu, și lui îi trimiteam. I-am trimis o dată o geantă mare cu toate dulciurile posibile din Germania, alune, ciungă, de toate, o geantă mare. El îmi zicea mereu, când s-a făcut mai mare, îmi zicea, băi, Vere, mai ții minte geanta aia, câte dulciuri mi-ai trimis și îmbrăcăminte. Deci totdeauna l-am ajutat, cred că sunt singurul din familie care, dacă am crescut împreună, fiind și singur la părinți, amândoi, asta cu maică mea și maică sa atâția ani, îți dai seama. El, Dani,
era martor la altul, care l-a bătut tot poliția, a pus electroșocul pe el. El era martor la ăla. Ăla i-a zis, ai văzut cum a pus electroșocul pe mine? Vii să zici. Și l-a zis, cum frate, cum să nu? Că el avea inimă, deci nu se dădea înapoi. Și dacă erai cu el pe stradă, zicem, și Doamne ferește, îți dădea ție cineva un pumn, el sărea. Deci sunteți pe stradă, ori frați, ori nu mai suntem. El era foarte săritor. Într-adevăr, ca să vă zic și povestea asta cu drogurile, pentru că într-adevăr, erau niște băieți dintre ăștia pe stradă, dar era un grup dintre ăștia, dar nu vindeau. Deci consumau. La un moment dat, el dormea, băiatul, Dani, și s-a făcut săgeată. L-a trezit unul în somn, i-a bătut la geam, că băi, hai să-mi iei și mie, că știi că mie nu-mi dă cutărică. El știa că dacă aude de drog, îi dă și lui o linie sau cum să zice. Și s-a dus băiatul, dar n-a știut că era 16 pe el, că se făcuse pe el. Deci în momentul în care le-a confiscat marfa, banii erau însemnați, absolut totul, pentru că era o caracatiță. Deci n-a vrut pe Dani neapărat, dar ei știa că are o mamă bolnavă, că familia nu se bagă, mai înțeles, și așa a făcut pușcărie. Decât un an. Într-adevăr, că el începuse porcăria asta cu drogurile, pentru că anturajul strică, asta e, începuse cu drogurile astea, dar de fapt nu mai zic droguri, că el în ultima vreme nu mai se droga, mai mult legale lua, pentru că nu mai era bani de droguri, drogurile era scumpe, era 500 o bilă, asta am înțeles că e 10 lei, 12 lei un pliculeț. Păi dacă fac eu 60.000 pe parcare, fac și eu 60.000, obligat ne combinăm, nu? Luăm un plic. Deci el a avut o greșeală că se droga, dacă nu se droga, el era un băiat deosebit. Cum venea iarna și cumpăra lopată din bănuții lui, din ce făcea și el acolo, de exemplu, dădeai tu, eu, ăla, dacă sângești, dădea zăpada la magazine. Nu dădeam cap la nimeni, dacă eu sunt patron la mine la magazin și vreau să-l las să facă curat acolo, îl las, dacă nu, nu. Exact ca pe parcare. Dacă vreau să-l las să-mi parcheze mașina, să mă ghideze de fapt, că nu parca el mașina. Și i-a confiscat și lopata. De ce numai o lopată i-a luat? Câte lopeți? Tot circa 10. Cum îl vedea cum? Eu lua, eu rupea, eu arunca. Numai rele a făcut poliția circa 10, că l-a luat în vizor de atunci cu pușcăria. Vezi, Doamne, că era pușcăriaș. Păi dacă era un pușcăriaș și era un traficant între ăsta, păi da, avea și el casă, avea și el mama lui, era și ea bine. Că de astma acum te faci bine dacă ai cu ce. Te vindeci. Da, și asta a început să lucreze colo, a auzit pe urmă de la unde între ăsta, cum ar fi tu, eu, ăla, băi, ia uite, am făcut și eu 10 lei pe parcarea asta, 20 de lei, tot din auzite, știi? Unde, mă? Păi aici, pe Decebal, că seara făceam, nu că venea băieți dintre ăștia, mai cu băieți de bani gata. Că parca mașini. Ce mare chestie, dacă vrei să-i dai, dacă nu spărgea capul. Cum spune Gabori, că vezi, Doamne, dacă nu-i dădeai, îți tăia cauciucurile. Păi din contra! Păi altfel mai se întorcea el acolo. N-ai văzut că o ținea una într-una cu HIV-ul. N-avea SIDA. Nici n-a avut în viața lui. Într-adevăr că de-aia, v-am spus, ăștia, de-aia acum o bagă să se droga. S-a drogat, e adevărat. Dar el era, să știți că era un copil foarte curat. Deci, de exemplu, dacă siringa asta, de exemplu, s-a drogat persoana cu tărică, păi dar el avea separat altă siringa lui. Era super curat, că ori se spăla, ori făcea curățenie. Mai rău ca o fată era. Da, na. Uite că la Sfântul Dumitru tot de el vorbeam, acum tot de el. E ceva care, știi ce ne doare? Pentru că ce spui? Mă, dacă murea într-adevăr de drogul lui sau de treaba lui, că Doamne ferește, a călcat strâmb și a căzut, sau treaba lui și a luat el moartea lui, cum așa a venit și așa a fost tața. Dar aici nu a fost tața, că vezi, Doamne, i s-a terminat lui ața. Aici a fost ața polițiștilor. Doar o stafie care te chinuie,
Acum sunt dincolo, sunt doar o stafie. Dar vreau să se știe povestea mea, cum a fost să fie. Vreau să afle întreaga Românie. Iartă-mă, mamă, n-am vrut, n-am știut cum am să ajung. N-am știut să lupt, să te ascult trebuia. Am vrut doar să uit, am vrut doar să scap. N-am știut ce fac și în ce mă bag. Și în ce mă bag. Și în ce mă bag. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Școala mea a fost strada, eu am fost doar prada. Dușmanul, garda. Școala mea a fost strada, eu am fost doar prada. Finalul, sac negru și targa. Targa. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Pentru mine-i târziu, rămân un număr de dosar, o dată în calendar. 2014. 403 evenimente neplăcute consemnate pe trotuar. Nimic clar. Nimic clar. Nimic clar. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Nu mai da, șefule, ai palma grea, șeful, nu mai da. Sunt doar o umbră, am fost un om, adevărat, dar asta n-a contat. Un polițist înfuriat care a dat și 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 a dat. Acum mă transformă din victimă în acuzat. Colegii lui au uitat ce s-a întâmplat sau poate au visat? Au visat, au visat. Au visat, au visat. Au visat. Depoziție. Bondoc Lucian, agent de poliție, secția 10, octombrie 2014. Creștin ortodox? Da. Mâna dreaptă pe Biblie, repetați după mine. Jur să spun adevărul Jur să spun adevărul și nu voi ascunde nimic și nu voi ascunde nimic din ceea ce știu. din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Luăm mâna de pe Biblie, nu spunem adevărul, săvârșim infracțiunea de mărturie mincinoasă care se pedepsește conform legii penale. Sunteți chemat în calitate de martor pentru a ne spune ce cunoștințe aveți despre decesul lui Dumitrache Daniel Gabriel în noaptea de 4/3/2014. Ieri am dat serviciu cu colegul meu Isopescu. Pe Decebal am văzut un grup dintre astea de persoane între astea care îi fac parcări. L-am văzut pe Dinți, care a fugit când ne-a văzut. Pe urmă l-am prins și ne-am dus la secție. Eu m-am să înscriu raportul. După ce am scris cam o pagină, m-am să mă uit pe planificare. Intru pe hol, colegul meu Isopescu vrea să iasă și am observat că sânge era la un deget. Zic, ce-a pățit, mă? Face, bă, m-a tăiat la deget că a sărit ăsta pe mine. Și s-a dus la baie să se trateze, să se spele cu apă. L-am văzut pe ăsta pe Dinți că era ghemuit acolo într-un colț și m-am dus să-mi termin raportul. După ce mi-am terminat raportul, m-am dus să-l duc. Ajung acolo, îl văd pe ăsta pe Dinți că iese afară să clatină și cade din picioare acolo. Și instantaneu a început să vomite. Mirosea urât, l-am strigat pe colegul meu, zic, băi, vină încoace, vezi ce-i cu ăsta. Colegul vine, îl ia, îi dă niște palme, niște apă ca să-și revină. Eu, în momentul ăsta, m-am îndepărtat. Am început ca să vorbesc la telefon, nu mai țin minte ce s-a mai... Știu că a apărut colegul meu, Pap, acolo și s-a apucat să-l resusciteze. I-am zis lui colegul meu, zic, băi, sună la 112, el a sunat și pe urmă au venit zmurdul. Deci cam astea ar fi evenimentele. Plecăm de la momentul în care l-ați depistat pe victimă pe stradă. De ce l-ați urmărit? Pentru că a fugit. Păi așa, orice persoană care fuge pe stradă trebuie să o urmărim. Deci
în momentul în care apare poliția, asta e procedura, trebuie să-l prinzi. De ce ar fugi? Ceilalți a rămas pe loc, el de ce a fugit? Mai ales că avea dosare pe rol. A fost vreodată victima agresiv la adresa dumneavoastră? Nu, Niciodată. nu, niciodată. Dar față de ceilalți colegi? Nu, nici. Bun, l-ați urmărit, l-a prins colegul. Pentru ce trebuia să-l duceți la secția de poliție? Deci să-l identificăm și să-l sancționăm. Nu putea să-l sancționați la fața locului după ce l-ați prins? Puteam să-l sancționăm la fața locului, dar noi vrem să mergem la secție. De ce? Pur și simplu, nu a fost un motiv clar. La secție, după ce s-a tăiat inculpatul la mână, dumneavoastră ați plecat înapoi să scrieți raportul. A rămas victima nesupravegheată? A rămas acolo, ghemuit. De ce nu l-ați supravegheat dumneavoastră? De ce nu l-am supravegheat eu? Pentru că, sincer să vă spun, a fost o eroare de procedură. Când v-ați întors? În 10 minute. Atunci a căzut pe scări? Da, când am văzut că vomită, l-am strigat pe colegul meu. Zic, băi, vino cu vezi și cu ăla. Dar dumneavoastră de ce nu ați Deci eu, ca încercat să fiu așa sincer, eu nici nu am vrut să pun mâna pe el. De ce? Mi-a fost frică De? de tot. De tot? A avut SIDA. Suntem într-o logică de școală generală, nu de instructaj de poliție. Dacă întrebi un copil de clasa 8-a, știe cum se ia SIDA. Deci v-a fost frică să puneți mâna pe el. Haideți să vedem ulterior despre agresiune. Ce ați aflat? Am aflat ulterior de la colegul meu Isopescu că a sărit ăsta dinți, a sărit pe el cât eram noi acolo afară în curte, a sărit pe el și el s-a ferit și i-a dat un picior. Doar un picior. Da. Am aici o declarație în data de 10 martie în care spuneți: mi-a spus colegul meu că i-a dat un picior și 2 palme. N-am spus așa ceva. Ați semnat? Am semnat, e adevărat că am semnat, dar nu am scris așa ceva. Deci eu am povestit că mi-a zis că a sărit pe el și că el s-a ferit și că i-a dat un picior. Și palmele? Unde sunt? Deci nu e adevărat. Dar cum vă explicați că apare aici? Deci nu am scris. Mi-ați spus că n-ați scris. A consemnat doamna procuror și după ce a consemnat a zis: hai să scriu și 2 palme, că merge. Nu, deci nu știu, ei vorbeau, mergeau între birouri și vorbeau, dar eu nu știu ce vorbeau ei acolo. Bun, revenind, când erați în curtea interioară, ați auzit vreun zgomot dinspre clădirea în care se afla victima? Nu, L-ați auzit vreodată pe dinți strigând către Isopescu: nu mai da, șefule? nu. De ce apreciați dumneavoastră că doamna procuror a găsit de cuvință să treacă asta în declarația pe care dumneavoastră până la urmă ați semnat-o? Deci nu știu de ce a scris așa doamna procuroare, dar eu nu am spus așa ceva. Sunteți sigur? Da, Deci doamna procuror a vrut să vă pună cuvinte în gură și, beneficiind de naivitatea dumneavoastră, a început să scrie ce a dorit dânsa. Bun. Este adevărat, așa cum ați arătat în 10/3, că Isopescu a ieșit în curtea secției și am stat în curte amândoi 10 minute, timp în care Dinț a rămas pe holul secției întrebând de ce a fost bătut și spunând că vrea să plece? nu am spus așa ceva, nu am spus că a fost bătut. Deci nu e adevărat. Nu vă puteți explica de ce a scris doamna procuror așa ceva. Dar recunoașteți pasajul din declarație care arată că Arvinte Bianca ne-a spus că l-ar fi văzut pe Isopescu lovindu-l pe victimă și noi am zis să tacă pentru că șeful de birou nu știe nimic? Nu, Dumneavoastră ce poreclă aveți? eu? Nu am. Ce poreclă avea Isopescu? Între noi așa colegii? Între voi colegii, da. Moldoveanu. Moldoveanu. Și colegul Pap are vreo poreclă?
Acum poate nu este echitabil ca să... Haideți că nu se supără. Stricăm ungure, bosgore, dar el nu se supără, că dacă s-ar supăra, nu mai am zice. Dumneavoastră, care trebuie să promovați non-discriminarea. Mărturie B. Vărul lui Daniel Dumitrache, noiembrie 2014. Hai să vă zic. A venit poliția, să zicem, pe la 12:30 să ne ceară actul și la 1 au venit înapoi. Duceți-vă că e la IML. Când a venit poliția, vreo 5 mașini, 20 de inși, noi eram în casă. Era 12 și ceva. În momentul ăsta iese maică-mea afară când vede o grămadă gaburi. Polițiști. Ba, a coborât cu maică-mea jos 4 inși și i-a zis lui mama lui că vrem și noi un document original. Păi de ce vreți un document original? Păi e reținut la capitală. Era 12 și 20. El era mort deja, dar le trebuia un certificat să poată să-l ducă la IML, să-l identifice. Că ce zice IML-ul? Ați făcut-o, dar face și în acte. Aici un certificat în original să putem să-l înregistrăm. 12 și 20. A venit poliția și a spus mama lui, păi nu am deocamdată, că ea nu putea să dea jos din pat. Și a zis, dați-mi în stație și verificați-l. Dacă vă dau datele, de ce trebuie să vă dau ceva original? Și când în hârtiile alea xeroxate, ce era așa, au dat peste certificatul în original. L-au luat, au zis, e bun ăsta și au și plecat. Cu japca l-au luat. În momentul ăsta coborâm și noi jos la ea, eu și cu nevastă mea. Haide, zic, stai liniștită, zic, dacă a spus că e la capitală, zic, ce-o mai fi făcut? Ne-am dus cu gândul acum mașină, zic, e de parcare. Îi dă amendă și vine acasă. Polițiștii au spus că vine imediat. În momentul ăsta strigă taică-miu pe maică-mea, de aici după alee. Vino repede încoa. Noi, de jos fiind noapte sau de eco, auzim un țipăt. Urât. Am zis că a dat în mama. Am zis că a dat în maică-mea. Că încolo de unde? Că plângea maică-mea. Am zis și noi acolo în față la ea, zic, ce e bre? Ce ai? Ce s-a întâmplat? Atât a apucat să spună, a murit Dani. Zic, ce ai bre? Cum să moară Dani? N-a spus că e la capitală? În momentul ăsta, un polițist cu o hârtie că să semneze maică-mea că a luat la cunoștință că Daniel Dumitrache e mort, a decedat și că e la IML. Condoleanțe și au plecat. Au venit după aia toți verii mei, i-am mai luat noi la întrebări pe Gabor. Stai, domne, puțin, cum vii și spui că e la capitală și în 20 de minute vii și spui că nu mai e la capitală, că e la IML? A doua zi m-am dus eu cu verii mei și cu băiatul ăsta, cel mai bun prieten al lui, care e martor, care a văzut când l-a băgat în mașină. Când m-am dus acolo la IML, m-am dus înăuntru să le cer documentul cu tare, apare un polițist de la capitală. Zice, domne, vedeți că aici e cusută cu ață, nu mai știu cum a zis, zice, la noi la capitală, nu a fost. Și acolo la IML m-am dus înăuntru să le cer documentul cu tare, zic, domne, dar totuși mie nu vine să cred că a murit, eu totuși de-aia am venit, arătați-mi-l să-l văd. Și mi-a arătat pe calculator, ci că ăsta e? Da, domne. Am început după aia detectiv particular, eu și cu nevastă mea, și plecam dimineața de acasă, veneam seara. Am fost pe Decebal, am fost pe la toți băieții care îl cunoștea. În seara aia, moldoveanul le-a zis așa la băieți, când a trecut prima dată, le-a zis în felul următor, băi, dacă îl vedeți pe dinte, nu știți că îl căutăm, că vrem să-l prindem, mai înțeles? Și taceți de-n gură, că dacă nu, vă bag pe voi. Și într-adevăr, el fugise de aici. Când a venit înapoi, pac. Într-adevăr, când i-a văzut, a fugit. Ce a zis? Să nu mai și ia amendă, că el avea un aparat de stat de la stat dat pe numele lui pentru maică-sa, pentru astm. Dacă mai primea o amendă, nu mai primea de la doctor aparatul ăla în care respira maică-sa. În fine, și atunci el a venit înapoi, l-au luat, l-au băgat în mașină. Îți dai seama că l-au bătut într-un hal fără de hal. Un băiat care era acolo în circa de poliție, care a văzut tot, ăla ne-a spus tot cum l-a bătut, ne-a zis că l-a rupt cu bătaia.
Și într-adevăr el a zis, nu mai da șefule. Și a cerut apă să-i dea. Și i-a cedat inima când i-au pus ăla pe el. El mi-a mai zis mie, zice, băi, Vere, zice, când îți pune șocul ăla pe tine, zice, am căzut toată în cap de frică când mi-a pus șocul ăla pe mine. Și a cerut apă să-i dea, șefule, dă și mie o cană de apă, că nu mai pot. Uite mă, apă, ia, bam, și atunci i-a pus electroșocul. Mi-a zis, băiatul ăla, el a văzut tot, dar nu vrea să zică. Eu am fost pe băiatul ăla, am alergat după el, stă abuziv pe la Unirea, pe acolo. Am intrat peste el în casă și mi-a zis, zice, nu domne, eram beat când am povestit chestia asta. E mare ăsta, el cred că mă sperii de el, dar eu am făcut și eu puțin sport, am și 18 ani de judo și i-a zis, bă băiatule, cât ești de mare, de ce nu spui, mă, cu tare? S-a ridicat în picioare că, domne, că scuză-mă, că mi-e frică, că nu știu ce. Deci ce vrei, domne? Au venit, m-au amenințat, am și eu familie, am și eu copii. Copii mici are. Acum, lumea zice că unul Mardare l-ar fi bătut și cu ăsta cu moldovean. Mardare ăsta m-a amenințat și pe mine cu pistolul, e mare, toată familia lui numai de polițiști. E tot de la circa 10, numai că ține de centru vechi. Mardare era de noapte în seara aia. Și când l-au adus pe Dani, au avut și un țap în care să dea acolo. Ăla da un pumn, ăla da un picior. S-a făcut un meeting la capital acolo și a venit și niște oameni și striga, Mardare, Mardare l-a omorât. Oameni de ăștia tot cu parcări. S-a dat la televizor reportajele, cum îi bătea, cum le dădea, că vezi, Doamne, Mardare era ninja, ăla era Van Damme, ăla era Bruce Lee, își punea nume și fiecare polițist își lua armă, bâtă, după numele lor, vezi, Doamne. Și cu ăla îi bătea, cu lanțuri, cu bâte, îi lega de calorifere. S-a arătat unul tot bătut, așa pe aici. N-auzi cum le zicea? Ați văzut cum a murit dinte. Așa o să muriți și voi. Deci le zice pe față, deci n-are frică, n-are nimică. A mai fost un caz tot așa. Un băiat s-a aruncat în cap, am înțeles, în anchetă, tot la circa 10. Eu am fost după oamenii ăștia, am alergat după ei, am intrat peste ei în casă, caz de-astea abuzive, am intrat peste ei în casă și le-am zis, uite așa mai urmați, încă unul, că aveți familii, le-am spus. De ce nu vreți să-i faceți dreptatea la un copil nevinovat? Le-am zis, de ce? De asta. Le e frică. Prietenul ăla lui, tovarășul lui, tot pe la parcare. Și de dimineață m-am întâlnit cu el pe la Unirea, pe acolo. El toată ziua e pe parcare. Deci îți dai seama că ăia, gaborii, toată ziua trece pe acolo. Băi, vezi ce vorbești? Vezi ce zici acolo? Poliția bate. Poliția bate. Poliția îi bate mai ales pe săraci și pe lihniții de foame. Și lasă urme. Nu e adevărat că la poliție ți-o iei oarecum elegant, nu. Noi știm cu flegma și cu palma, știm cu tonfa. Vedeți, am inventat chiar așa un cuvânt frumos în loc de grobianul pulan. Batem pentru că și nouă ne-i greu. Batem ca să mai ne răcorim și noi. Păi știi tu, bă, băiatule, ce greu e pe stradă? Sunt infractori, sunt criminali, sunt toți drogații nenorociți, pe ăștia n-au mamă, n-au tată, sar la tine cu acu, cu siringa, te mușcă, te scuipă. Un coleg, am auzit chiar, l-a înțepat cu un cui. Păi i-a dat sida, i-a dat hepatita C, i-a dat toate boalele lor care le are ei și cu transmitere până salivă, până sânge. Acolo trebuie să ai grijă. Dacă ai dat și n-ai fost atent, imediat te-a lichidat. Ăștia sunt cerșetori, parcagii, aurolaci, boschetari, bețivi, drogați, rockeri, punkeri și, în general, fraieri. Toți fraierii ăștia. Noi știm cu șuturile în coaie și cu căzutul pe scări, știm cu legatul de calorifer și cu țambalul. Două capace și te-am liniștit. Ești de la presă. Futu-s presa, mătii. Ce presă ești, mă, tu? Al cui ești tu, mă, în gura mătii de Boscor? Fii tu de la țară să mă filmezi? Pe mine, organul, să-ți bați tu joc de imaginea organului.
Depoziție. Arvinte Bianca, agent de poliție, secția Centrul Vechi, decembrie 2014. Jur că voi spune adevărul și nu voi ascunde nimic din ceea ce știu. Așa să-mi ajute Dumnezeu. În seara respectivă am intrat în instructaj, iar după 10 minute am observat pe holul secției o persoană care se afla lângă perete cu mâinile încrucișate. După aproximativ 20 de minute am vrut să ies din sala de instructaj, iar la un moment dat l-am observat pe inculpatul Isopescu în timp ce a trecut pe lângă mine și a aplicat o lovitură persoanei care se afla pe holul secției. Nu pot preciza cu ce zonă a corpului a lovit Isopescu, nici în ce zonă l-a lovit și nici intensitatea loviturii, deoarece în acel moment am încercat să mă feresc pentru a nu fi lovită și eu. După ce m-am ferit de lovitura inculpatului Isopescu, am ieșit în curte, mi-am luat armamentul și l-am așteptat pe colegul meu de patrulă. Nu am intervenit și nu am verificat ulterior ce s-a întâmplat cu persoana respectivă, deși aveam obligația să o fac. Lovitura din partea inculpatului m-a luat prin surprindere, ferindu-mă din calea ei. Dacă aș fi avut timp, aș fi putut să-l opresc pe inculpat, dar raportat la forța mea și a inculpatului, nu aș fi putut să o fac. Despre lovitura pe care am văzut-o și agresarea persoanei respective, i-am povestit și colegului meu de patrulă, Vlad Cătălin. În momentul în care m-am întors împreună cu colegul de patrulă, aflându-ne în curtea secției, l-am auzit pe inculpatul Isopescu, spunând mai multor persoane: voi nu ați văzut nimic. Nu-mi explic de ce niciun alt coleg nu ar fi văzut agresiunea asupra victimei. Cu siguranță de față erau și bărbați, iar aceștia ar fi putut să intervină. Nu am înțeles să raportez conducătorilor ierarhic superiori, nu era treaba mea. Raportarea putea fi făcută de proprii colegi ai inculpatului. Totuși, aveam obligația să anunț conducătorii ierarhic superiori. Sunt de acord să fiu supusă testului poligraf. Depoziție. Dumitru George, agent de poliție, secția 10, decembrie 2014. Deci ați auzit că a venit smurdul, v-ați întrebat de ce a venit? Nu, că nu era treaba mea. Și după aceea? A trecut ceva timp și cred că au luat o persoană, cei de la smurd, într-un sac. Adică bănuiesc că era o persoană, că n-am întrebat. Era în viață? Păi, dacă era într-un sac, bănuiesc că nu mai era, dar nu știu, că n-am fost să văd, să mă uit, să... Și după aceea nu v-ați întrebat ce s-o fi întâmplat? Nu. De obicei se bagă lumea în saj la dumneavoastră la muncă? Nu, dar nu m-a interesat. Deci nu v-a interesat. Dar ați aflat ceva despre? Din auzite. Am aflat la câteva zile. De la cine? De la colegi, habar n-am de la cine. Deci la câteva zile ați aflat ce? Că ar fi murit cineva și nu știu exact circumstanțele. Că ar fi murit cineva de moarte bună, a venit rău, așa Deci e nu de m-a obicei la interesat dumneavoastră. pe mine că a murit, că n-a murit. Că Păi eu vă întreb să-mi spuneți acum mie. Păi nu mai țin minte exact. A murit un om în secția dumneavoastră. Așa, și?
Am considerat că era un subiect destul de tabu. Nu m-a interesat ca să aflu. Eu nici măcar nu eram de serviciu, așa că prea multe nu știu să vă spun. Sincer, chiar nu mai țin minte. Nu vreau să par de rea credință, dar chiar n-am avut cunoștință în nicio privință. Nu l-am pe conștiință, nu l-am pe conștiință, nu l-am pe conștiință. Nu știu, n-am vrut să mă complic, dar zic nu știu, n-am văzut nimic, n-am auzit nimic, nici nu știu ce să vă zic. Nu îmi explic. Nu îmi explic. Nu îmi explic. Nimic suspect n-am observat, nimic suspect nu am aflat. N-am aflat, nu m-a interesat. Datoria mea nu era neapărat. Nu știu, n-am vrut să mă complic, dar zic nu știu, n-am văzut nimic, n-am înțeles de ce a murit, nu m-a interesat și nu îmi explic. Și nu îmi explic. Și nu îmi explic. Și nu îmi explic. Nimic suspect, n-am observat, n-am aflat, nu m-a interesat. Datoria mea nu era neapărat. Mărturie. V. Târgul de mașini Vitan. Ianuarie 2015. 74 de ani am, mamă. Mașinile? Târziu a apărut. Păi cine avea mașină înainte? Trebuia să fii, erai cineva care avea mașină. Era puțin. Dar încet s-a înmulțit. Și a început să apară aici la vânzare. Mai multe. Și după Revoluție din ce în ce. Îi băgam în curte înainte. Venea omul să zic de sâmbătă asta, lăsa mașina și mai o lua după o săptămână, ori după o lună. Ori el, ori dacă o cumpăra, ala care o cumpăra. Ei venea numai duminica, mai înțeles? Boss! Venea dimineața de vreme, sta de vânzare, dacă nu o dădea, mai o lăsa o săptămână. Și normal, era pe încredere. Ori o lăsa în stradă direct, ori o băga la mine, dar de ce să o las în stradă? Că mi-o zgârie, mi-o lovește, mi-o ia cu totul. Pentru 2-3 pole acolo cât ar fi să o las la cineva, nu se merită. Aveam geambaș după aia, care venea cu câte 2, 3, 4 mașini odată. Și le băga la mine. După Revoluție, în perioada aia, ce era aici? Doamne Dumnezeule, măicuța ta, păi da, veneau oameni nu numai din București, venea din țară. Și atunci, unde să lași? Uite, domne, am eu grijă, eu răspund. Unde să fug de aceea? Că eu aceea stau. Eu știu totul aceea. Aveam nepoții după aia care avea grijă. Duminica dimineața mai ciupea și ei ceva. Uite, nene, am spălat-o, i-am dat un poliș, dă și mie 2-3 lei, 5 lei acolo și dădea oameni. Acum voi sunteți mici, nu știți. Dar ce acum, duminica la târg, e nămica. În 90 și ceva, sute mașini din Italia, din Germania, din Olanda aduse. N-aveai loc ca să pui o butilie, dar mite că o mașină. Și banii s-a schimbat, mamă, da, și oamenii. Nu e că lăsa mai mult, că lăsa mai mult, dar felul care te înțelegeai, cum îți vorbea. Mai era și mai nebun care i-a apucat pe ei să țipe, că cheamă poliția, că cine sunt eu, mă, băiatule. Eu ți-am vorbit frumos, da? Nu țipa la mine, că și eu știu să țip. Mamă, dă nu țipește, le-am de draci și lua. Plecă, mă, Dacilea, spurcatule, du-te, dracu, Dacilea, cu poliția ta, cu tot, dar arboala aia era în tine și în sufletul tău. Știi cum dispărea? Poliția. Parcă ăia nu e tot oameni. Dar ăia nu trebuie să mănâncă și ei duminica un mic, dacă vine la muncă la târg, nu trebuie să bea și ei o cafea? Ce problemă să am cu poliția? N-am avut niciodată nicio problemă. Îi știam pe nume într-o vreme. Care ești, mamă? Ia la maica aceea, stai liniștit, vezi liniștit de meseria ta acolo. Îmi zicea să rumâna. Acum nu mai pot, mamă, că am îmbătrânit, fac luna câteodată când nu ies în casă. Ce face ei acum, copiii ăștia, cu parcările?
Asta e cerșeală, mamă. Dar la așa ceva n-ajungi de bine ce ție la stat în stradă. Dar la ce sărăcie e? Așa că asta e, măi, mamă. Și băiatul ăsta care l-a omorât, care a pus electroșocul pe el, că toată România știe, el era prea amărât. Asta cred eu că a fost. El ori n-a vrut să dea și el dreptul acolo la gardă și ea l-a luat la ochi. A, nu ne dai, păi stai că-ți dăm noi ție. Ori cine știe. Ei ar trebui să vază de ăștia care fură cu milioane, mamă. Și la copiii ăștia să le dea amenzi și să le dea să muncească. Să le dea să muncească, nu să-i bată să-i omoare pentru 2-3 lei acolo, 5 lei cât face și ei acolo. Vai de capul și de zilele noastre. Dar hoțoii ăștia care îi dă la televizor, ăștia îi bate cineva? Le face cineva ceva? Aiurea! Îi bagă pe o parte și îi scoate pe alta, că vorba aia, hoț la hoț, nu scoate ochii. Ai văzut Madame Mudrea? Ai văzut i-a venit rău la cerulă când a băgat-o acolo la penitenciar? Sau ălălantul? A început ca să plângă, a pișat ochii și i-a dat drumul colegii lui, l-a făcut scăpat. Du-te, mă, și mai fură. Du-te și mai fură, că n-ai furat destul. S-a dat la televizor, că a plâns. Dar noi, ăștia lanții, proști ăștia lanții, care și noi plângem, la noi cine crede? În 2014, Ștefan Maco, jurnalist, este scuipat, înjurat și bătut în secția de poliție Centru Vechi pentru că a filmat pe stradă 2 polițiști lovind un tânăr. În 2013, Ion Cucăile este bătut de 2 polițiști și un jandarm și abandonat pe stradă. La protestele antigaze de șist din ianuarie 2013, mai mulți protestatari sunt bătuți cu bastoanele și cu bocancii de către jandarmi. În 2012, polițiști de la secția 3 cer mită de la o femeie acuzată de prostituție. Pentru că îi refuză, aceasta este sechestrată, hărțuită și bătută. În 2011, George Dan Bălan este omorât în sediul secției 7 poliție. În 2010, Florin Urzică este bătut pe stradă de polițiști de la secția 9. În 2009, Sorin Pârvu este împușcat în cap de polițiști fiind confundat cu altcineva. În 2008, Florian Vodă este bătut de polițiști pentru că i-a întrebat de ce legitimează oamenii fără motiv. La summitul NATO din aprilie 2008, mai mulți protestatari sunt bătuți și sechestrați de forțe speciale de poliție. În 2007, Șerban Marinescu este bătut în secția 22 de poliție. În 2000, Mugurel Soare este împușcat în cap de un polițist de la secția 10 pentru că fugea pe stradă. Poliția bate nu de ieri de azi, ci dintotdeauna. Așa a fost și așa o să fie mereu. În România zâmbetului liniștii, în România lucrului bine făcut, poliția o să bată la fel ca în România epocii de aur, la fel ca în România pe epocul brătienilor, ca în toate Româniile care au fost și care or să mai fie. În Norvegia poți să faci pușcărie dacă oferi bani, mâncare sau adăpost cerșetorilor. În Londra se montează țepi de oțel împotriva oamenilor fără adăpost pe lângă magazinele de lux din cartierele high class. În Ferguson, Missouri, Michael Brown, 18 ani, ia 12 gloanțe de la un polițist pentru că seamănă cu un spărgător filmat pe CCTV. Nu contează că nu era înarmat, nu contează că n-a fost dovedit ca autor al jeafului, nu contează. În București, România secolului 21, trăiesc peste 5.000 de persoane fără adăpost. În fiecare iarnă, doar din cauza frigului, 300 dintre acestea mor pe stradă. Servicii sociale din partea statului pentru oamenii aflați în situații de risc, 0. Totul sub ochiul vigilent al poliției, care face ceea ce a fost creată să facă, să-i ajute pe bogați să devină și mai bogați, ținându-i pe săraci la respect, siguranță și încredere numai pentru cine merită.
Spynews.ro. Declarația mamei lui Daniel Dumitrache, martie 2014. Dani plecase de acasă pe la ora 7 seara. M-a spălat, mi-a dat să mănânc și mi-a zis că iese puțin. I-am zis să vină repede acasă și nu a mai venit. M-am trezit cu 2 polițiști bătând la geam. Era după ora 1 noaptea. Au chemat-o pe cumnata mea afară, i-au dat un proces verbal în alb și o puneau să semneze că a luat la cunoștință că băiatul meu este mort. Cumnata mea a început să țipe și a leșinat. Mie nu mi-au zis din prima, de frică să nu pățești ceva, dar eu le-am văzut fețele și i-am întrebat direct dacă Dani al meu este mort. Au început să plângă și mi-am dat seama. Am aflat de la un prieten că l-au bătut rău. I-au pus cătușele la mâini și unul, poreclit moldoveanu, l-a lovit cu pumnii și cu picioarele. Un băiat care era acolo, în circa de poliție, care a văzut tot, ne-a spus că la un moment dat Dani a cerut apă. Au luat o sticlă și au turnat-o pe el. Apoi i-au pus electroșocuri. Când nu a mai mișcat, l-au dezlegat și l-au scos afară. Atunci când îl târau pe copilul meu afară ca pe un câine, martorul a profitat de ocazie și a fugit din secție. Acum îl caută și pe el poliția. Dar băiatul se ascunde. E frică să nu-l omoare. Băiatul ăla a văzut tot. A văzut cum fiul meu a fost ucis în chinuri groaznice. Comentarii. Tipi-tip. Chestia asta e destul de veche. În toată Europa am întâlnit-o. Dacă nu sunt țiganii noștri, sunt negri, marocani sau alți șmecheri ce abia așteaptă să le fie legalizat obiceiul. Grădina Maicii Domnului. Țiganii ăștia ar trebui toți puși la săpun. Așa am scăpat de toate porcăriile lor. Un român sătul de țigani. Felicitări poliției române dacă reușește să ne scape de țigănie. Eu i-aș gaza pe toți mai rău ca la Auschwitz. Uă, borăciunilor! Cucu Lili. Sunt și eu puțin rasist, dar nu urăsc țiganii. Se puteau numi oricum. Eu urăsc paraziții, oamenii care caută prin gunoaie, care trăiesc de generații exclusiv din ajutor, care mint, tâlhăresc, vând copii. S-a întâmplat să li se zică țigani. Țiganule, îmi spune seara fiica mea, nu mă plinzi, țiganule, tati, nu mai zici așa, e urât, se supără tati, nu-ți face nimeni nimic, nu te bagă nimeni în sac. Ba da, mă prinde, mă bagă în sac și mă duce și mă mănâncă. La noi frica se învață de la grădiniță. Frica de bau-bau. Frica de celălalt. Portarul de la grădiniță are în fiecare zi aceeași glumiță cu fiica mea. O vede dimineața alergând pe acolo și strigă după ea. Unde fugi tu, măi, frumoasă, măi? Unde fugi că acum vine țiganul și te prinde? Ba nu mă prinde. Ba da, te prinde, te bagă în sac și îți mănâncă năsucul și fundulețul tău frumos. Acum vine țiganul și te prinde. În fiecare dimineață, pe drumul spre grădiniță, îmi compun un fel de discurs pe care mi-l înghit până la urmă. Mi-e rușine să mă apuc de discuția asta cu un om cu părul alb. Serios, mie e rușine de rușinea lui. E un nene altfel simpatic, un bătrânel cu o mustăcioară bonomă. Fiica mea nu știa de vine țiganul și te ia. Nu știa nici de bau-bau. Dar a aflat la 2 ani și jumătate de la nenea ăsta foarte simpatic, cu o mustăcioară bonomă, că bau-bau e țiganul. Că țiganul e o frică. Și eu ce să-i răspund? Că și pe tati îl strigau țiganul până prin facultate?
că și în sângele ei mai sunt niște rămășițe de baobau de la niște bunici, străbunici pe care nu i-am cunoscut niciodată, că avem neamuri în ferentari care ne iubesc și pe care îi iubim. Recunosc că o vreme mi-am cultivat ambiguitatea genealogică dintr-un fel de spirit de frondă, de teribilism. Nu vă interesează pe voi ce sunt eu și nici acum nu o să vă explic. Dacă mă bănuiești cumva că aș fi rom, atunci pentru tine chiar sunt. Dacă nu te interesează, nu mă interesează nici pe mine. Ok, bine, recunosc. Sunt puțin de neatins. Și copiii mei sunt puțin de neatins. După cum sunt și puțin, doar puțin, arabi. Mama lor a crescut învățată să spună că nu are tată. Tu să nu spui că taică-tu e arab. Tu să nu spui că taică-tu e țigan. Tu să nu spui nimic. Dacă te întreabă cineva, spui că nu știi. Așa se cresc copiii, cu frici mari și frici mici. Ia de aici. Discriminat, eu nu am fost niciodată, nimeni nu mi-a spus măcar în față, băi, tu nu, pentru că tu ești țigan. Doar pe la spate, doar aluzii, glumițe. Pot să pun pariu că viața lui Daniel Dumitrache nu a fost un șir din ăsta de glumițe inofensive și de aluzii dinte. Era material de discriminare ca la carte. Crescut în sărăcie extremă, fără tată, dependent de droguri, bolnav și de etnie. Ultimul om, practic, nu? Nu mai bun ca un polițist alb, sănătos și bine hrănit să-și descarce în el frustrările de bugetar majoritar, prost plătit, dar înzestrat cu pulan și cu principii de viață sănătoase, frumoase, românești 100%, la fel de sănătoase și de inofensive ca și ale portarului de la grădinița fiică-mii. Principiile astea au luat în cazul lui Daniel Dumitrache forma unor mișcări de respingere cu piciorul. Dinte era și el de neatins. Din punctul lor de vedere, Dinte era un baobau. Un fel de mai puțin om.